mă ăștia, că eu nu mai înțeleg cine-i care. Bună seara. Ăla care vrea să Ah. Păi și ăsta cine naiba mai e? Ăsta Nu știu, bar n-am, mă copiază și mie ainele, așa se poartă în ziua de astăzi, dacă știi ce zic. Da. Domnișoara, vreau să dau și eu de permis dacă se poate, vă rog. Da, din păcate, da, puteți să dați cu colegul, da. Ok, sunteți disponibil să te dăm de permis? de permis, doar eu dau. Ok, haideți, domne. Haide. Unde, Da, vii și tu în spate? Hai, tu Să vii și vezi eu cum că este? unde trebuie să mergem? Mamă, ce sărit are, mamă, cu fața în gard ați dat. Nu vă doare? Da, nu. Nu. Bine, am găsit aici la un episod pe canal, băieți, suntem cu una România Roleplay, serverul de Discord și IP-ul serverului vă lăs în descriere, vă aștept aici cu toți să facem un roleplay cât mai mișto. Să spunem că îi așteptăm pe ăsta aici, sus, că n-avem voie noi jos acolo, a? Sau... bar n-am, vedem acum, ești nebun? Vedem noi ce facem. Nu uitați să apăsați acolo butonul de like, băieți, că dacă nu vă vine mafiotul ăsta și vă dă în cap, ești nebun? Și vă așteptăm aici mafia italiană, băieți, o să face, bă, vine episoade blană rău de tot. Așa că, da, hai că vine poliția să dăm de permis, băieți, că nu avem permis. Aici, asta e mașina, da? Da, stați așa să o scot de aici. Completăm un formular, prima dată am înțeles, sau ceva de genul, că sunt nou prin oraș. Nu, vă urcați la volan și vă zic... Păi nu trebuie confirmat, nu trebuie Colegul, nu. Deci trebuie să ajungem mai întâi pe pista aia de avion și după aia să lăsăm pe la volan și... Nu trebuie, domnule, un contract, să semnăm acolo niște documente, doamne, pe mă urc la volan așa, intru în cineva, am belit ciocanul. Stați așa, domnul. Bianca, eu stau, da, eu nu mă grăbesc. E pula mea. Hai să mă duc acolo, că n-am înțeles. Eu am mers să văd dacă pare OBS-ul probleme. Bă, ce-mi place reshade-ul ăsta, să-mi bat piciorul. Bă, băieți, dacă vreți să fac un tutorial, dați acolo butonul de like. Și să scrieți la comentarii dacă vreți să fac un tutorial cum să vă băgați reshade-ul. Tablet, Păi, tablet. Gata. Da. Așa, și aici pe tabletă mă scriu? Da. Scrieți aici. Da, Așa, mulțumesc. Să-mi scriu numele și astea, a? Da, scrieți-vă numele. Ok. Așa. Bun. Dați-mi mie. Uite, aici aveți tableta. Dați să mă semnez și eu. Sigur. Așa, gata. Acum mergem acolo pe aeroport. Așa. Sau, ba nu, stați. Ba da, că acolo e puțin mai liber, știi? Oriunde, și pe ăsta. Oraș să facă niște... Oraș e mai bine, domnule, că îmi place mai mult pe oraș. Da, haideți. Așa, haideți. Scuze, coleg. Mamă, ce bucate a dat. Sunteți bine, colega? Domnișoară. Ai leșinat-o, pe colegă ta. Aoleu. Urcă la volan. Sunteți bine, domnișoară? Da, am dormit și eu. Colegă. Am Urcă la dormit și eu volan, puțin. Păi ce se urcă la volan, domnule, că te ești în față, nu te vezi? Hai, Așa. stai să... Mamă, care dracu te acționează acolo? Stai să îți spun pe pies. Stai pe loc. Să-mi ziceți unde să mă duc mai exact. Nu porni sirenele. Nu le pornesc. Haide. Îmi puneți acolo pe GPS și mă duc. Pe care Dumnezeilor măsii tot faci așa. Că îmi ba pula cu aia, ce nervante. Haideți. Mergem, domnule, mergem. Bă, băga mea și pula la care turează mașina. Dați-vă mai... Sunați la poartă să deschidă. A, uite, gata. Dați dreapta. Ne asigurăm frumos. Dați. Asigurați. Dați, domnule, că e roșu. Trebuie să vă învăț eu să dați permisul? Ce? Vreți să vă învăț eu să dați permisul sau? Dacă... Păi nu, că noi suntem obișnuiți să mergem pe roșu câteodată. A, de la sirene, da, vă înțeleg, domnul polițist. Dar dumneata câți ani ai? Eu? Dumneavoastră, da.
Sau domnișoară, cum vreți să zic? 24. Păi te iau cu domnișoară, mă scuzați. Dar am și eu respect față de lume. Ce mașină are la în spate, uite în oglinzi. Mamă, mamă. Frumoasă rău mașina. Aici la voi limita e de 60, așa -i? Da, da. Așa, intri în parcare, frumos. O parcare cu spate. Unde? Oriunde? Ori. Ok. Așa, văd că în oglinzi este egal. Așa. Fă și o parcare cu fața. O parcare cu pata. O dipta, mai dripsul le-am făcut. Așa. Așa, văd că este bine. E ok? Dați-vă... Da, este foarte bine. Dați-mă E, uit da. aici, iarăși pe GPS, să vă mai pun... Sigur, domnule, sigur. Take your time. Take your time, domnule. Mergeți până... Domnișoară, sunteți bine de la pumnul ce vi l-a dat colegul dumneavoastră? Da, da, am adormit și eu puțin atunci. Se mai întâmplă, mai te împiedici, mai pici în ele. Uite aici. Mamă, ce tala asta, dar... Domnule, dacă nu plecați de aici, s-ar putea să obeliți, dacă știți ce zic. Ce vreți? Măcar a Așa. plecat. Păi eu șeful lor, domnișoara. Pentru mine ei își dau viața, mă înțelegeți? Haideți. Eu sunt cel mai respectat aici, în orașul ăsta. După aia, după ce ajungem la destinație, vom merge înapoi la secție. Sigur, sigur. Bă, sper că ați auzit pe ăștia, coai, că am gameplay-ul foarte încet. Eu zic că nu v-am dat trasee grele, nu? Poftim? V-am dat trasee grele, sau ceva? Nu, e tot ok. Ăsta din spate cred că vrea să zboare puțin de aici, din oraș. Da. Cred. Tu cred că e și îngeraș din ăla, nu? Aoleu, da, da, da. Îngeraș mai mărișel, așa puțin. Mai... Acolo, Mai cu aripi de alea de aur. Mai cu aripi, da. Mamă, dar ce grele sunt semafoarele astea. Durează mult, domnule. Ești fiul lui Dumnezeu. Fiul lui Dumnezeu. Da. Și al lui Adam și el. Am două mame, două tăți. Am avut și română, domn polițist. Mamă, două toți, două mame. Dar lasă față de mine. Ia, pune aici, dă-i în față lui. Mă duc după GPS, nu? Da. La GPS dacă nu după mă știi. Ce nu urmărește asta? Domnule, aveți pistoale la dumneavoastră, nu? Că, uite, domnul ăsta cred că ne urmărește. Dați-i, Da. merge. Patinează mașina asta, aoleu. Ce ați făcut, domnul, și-a dat cu capul în parbriz? În geam? Da, putem spune că... Nu, e ok, că m-a depășit pe linie continuă. Uitați, băgați în parcare După... la motel. Unde? Cu spatele. Aici? Da, aici în față. cu Ok, spatele. uitați așa să mă asigur că nu vine nimeni. Așa. Asta e N-am par... nimic. Asta e mai așa, mi-au patinat, domnul, roțile. Dați ușor, să nu dați în stâlp. Bun, bravo. Acum să mergem la Așa. secție. Mergem înapoi la secție? Da. Ok. Exact. Aici. Chiar de comoda la secție, mâncați -și. Vă las să circulați cu Sigur, sigur. Aici e drum național, cred că 130 e aici, nu? Ce bine prinde frânele. Domnule, mă auzi acolo? Eu cred că tot să zbor după permisul ăsta. Nu. Dă-i în față, ascultă. Asta dacă e roșu. Stai, spus. Sunt curioasă dacă omul de aici are permis. Vreți să-l opresc, domnișoară?
Mă fac și eu polițist pentru 2 minute. Da. Dă-i în față, dă-i în față, dă-i în față. Aoleu, am apăsat pe buton din greșeală. Pe dreapta, pe dreapta. La dreapta, la dreapta. Aoleu. La dreapta, aici, parcare. Aici? Dă-i, da. Aici, stop, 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 stop. În spate, în spate, în spate, în spate. Ia să ține după mine. E la jos. Aoleu. Îți dă cu ușa în cap. Aia, domne, că până ce-l prinzi. Plecăm fără el, domnișoară? Mă duc să văd. Idee pula mea, coaie. Cunoști chineză? Nu știu, domnul, nu știu chineza. Am GoPro acolo, știi? Din aia cungerească. Nu știu, domnul, nu știu. Mă enervează. Aia, lasă-l, las că-l fac eu după ăsta. După ce iau permisul rezolve, nu-i problema. Dar ne- Gata, cred că l-am trimis în alt oraș. Da? Da, da. Ah, Marco. Bun, perfect. Unde mergem? A zburat După destul GPS. de mult. A zburat. Tot înainte? Nu, după GPS. A, după GPS. Ok. Ce mă disperă să mă fărle asta, domn polițist, mă la roșu prin. Hai că vă las eu acum, dați-i... Da, a, Am oprit sirenele. E ok așa cu sirenele? da. Iată ce le fac. Am oprește-le că mă cam disperă să oprește-le. Bun, și dă-i în fața, acum stânga. Nu, dă-i... E ok? Aici? Da, dă-i în față. Dă-i. Și intră în subteran. Și fă o parcare. Cu spatele și cu fața. Cu spatele? Da. Parcare le fac. Cu spatele? Acum una laterală. în Laterală? față. Vedeți parcarea aia din față, da? Asta din fața dumneavoastră. Cum e parcarea laterală? Nu asta șeful. De care șeful? O vezi pe aia în dreapta. Ah. Care? Aia nu parcare, domnule, ai hașurat. Păi aia, pe aia. Aia pe aia nu parcare, ai zis parcare, uite, parcare laterală, it's. Hai, hai, jos. Parchează. Așa, mamă, ce frumos am dat toți la... Am trei ne-am dat jos. Deodată. Așa, dă să iau tableta de aici din geantă. Bun, deci greșeala, ai făcut o greșeală că ai dat în astea așa. Bun. Așa. Bun, șefule. Mai țineți un pic tableta aia să verific ceva, domne, pe tabletă. Așa. Domnișoară, puteți să stați un pic așa mai în spatele meu. Fac acolo un selfie să le arăt la băieți de pe Facebook că am luat permisul. Nu, acolo, doamne, domnișoară, lângă mine, lângă mine. Ești sigur? Ai grijă să nu Da, da. pe altundeva. Nu, doamne, că fac selfie pentru Facebook. Fai, fai. Gata? Așa, gata, gata. Așa, Așa, să scriu procesul, na. ia să vedem. Luați asta de aici și semnați-vă că nu o să treceți niciodată pe roșu și nu o să faceți ilegalități. Cum era? L-ați luat? Cum era, mă? L-ați luat șeful.
Așa, gata, am sunat, domnule, uite, poftim. Așa. Bun. Văd că este bine. Acum dă să-ți ofer permisul. Sigur, sigur. Gata. Poliție. Poliție, dar și citești. Percheținează, ridică așa, dă să văd aici unde pot să-ți dau. Haide, bă, dă permisul, ce drac. Apă în buzunare dacă înțelegi. Gata, vă mulțumesc, domnule, o zi bună să aveți, la revedere. Stai, dă-te. Dă-te colega un pic mai încolo. Vă mulțumesc, domnule, vă mulțumesc foarte mult, o zi bună. Așa, La revedere. La revedere. La revedere. Domnișoară, îți mulțumesc foarte mult și sper să te faci bine de la pumnul la ce ți-a dat colegul. Da, da. O zi bună, la revedere. O zi bună. Hai că fă ok, mă, că la. Bravo, băieți, pentru roleplay, vă pup acolo, dacă vă uitați pe YouTube. Am luat și permisul, bă, băieți, mai trebuie să ne îngrijorăm că ne prinde garda. Uite, avem aici și merțanul ăsta nostru, frumos. Ce ziceți de merțanul ăsta, băieți? Ce 63 ăsta e blana, telesul. 63, mă, ce prost. Dau și un fix aici că e cam jale cu ăsta. Ia. Hai să vedem ce face ăsta. Aici. Hello, brother. Dar de unde pula mea prostul muzica aia, bă? O te trecu. DJ-ul dat după Power Game de Power. N-a zis nimic aici. Și că ce era genul de Power Game, la ce fac eu? Haide. Bă, băieți, dacă mai vreți așa de genul cu 5M, apăsați acolo butonul de like. Eu am fost Kenzo, iar noi ne vedem ca de obicei data viitoare. Vă pup jos și sus, unde vreți voi. Hai. Și dacă intrați aici pe server, mergeți la domnișoara să dați la permis, da? O căutați acolo pe Bianca și dați permis. Vă pup. Zi bună.